Cartea lansată în premieră la Drobeta Turnu Severin face parte dintr-un amplu proiect denumit Fenomenul Pitești. Acesta își propune să aducă în actualitate ororile regimului comunist. Mihai Buracu se numără printre cei care au cunoscut aceste grozăvii, el făcând parte din ultimul lot torturat în celebra cameră 4, Spital a Închisorii din Pitești. Volumul cuprinde o parte din scrierile dedicate de regretatul profesor perioadei de detenție. Este o antologie ce cuprinde volumele Tăblițele de Săpun de la Itești Tip, volumul de versuri din Psalmii Tinereții și câteva articole pe care tatăl meu le-a scris după decembrie 1989. Evenimentul s-a derulat sub patronajul Episcopiei Severinului și Strehaiei, la inițiativa Centrului de Studii în Istorie Contemporană. Colaborarea dintre aceste instituții a permis apariția colecției editoriale Fenomenul Pitești. Prima carte din această colecție este dedicată fostului deținut politic Mihai Buracu. Lansarea volumului a strâns la oaltă zeci de personalități ale culturii mehedințene. A reușit să ne lase cărți, a reușit să ne lase dovezi care sunt mărturii, care sunt lucruri deosebite, ce ne întăresc pe noi și ne fac să nu uităm ce a fost înainte de 1989. Este unul din oamenii exemplari al acestui județ. E o bucurie să simți că ai în preajma ta un asemenea om, fiindcă prezența unor asemenea oameni ne ajută ca să ne apropiem măcar de drumul cel drept pe care ar trebui să-l urmăm în viață. Mihai Buracu s-a născut în anul 1930 în municipiul Drobeta Turnu Severin. 19 ani mai târziu a fost arestat de comuniști ca urmare a apartenenței la o asociație neagreată de comuniști. A fost condamnat la 2 ani de închisoare, însă a executat aproape 5 în penitenciare precum Pitești, Poarta Albă ori Târgșor. După eliberare a absolvit Facultatea de Filologie din Iași. După decenii închinate educației, fostul senator Mihai Buracu s-a stins din viața anul trecut.